Не та таблетки для Вани Уайт. Ну-ка, ты dorm, блядь, fut одолжение prin comentarii. Băi, Pavlușa. Băi, Cumanioc, походу не находишь. Sunteți așa, sat la voi și și ordine publică. Chemați opergrupa. Trimite puteți. Eu cred că tu ești clasa 8, tu rămâi 9, tu la anul trebuie să duci cineva la învățat, da? Здорово, подписота! Bine v-am găsit la un nou episod la mine pe canal și astăzi noi ce facem? Ora 7 dimineața și ghiujul nostru se îmbracă în, iată așa, hăinuță. Aici este garderobul nostru e în mașină la Vostru lucrează dimineața, nu-ca alții dorm, blядь, fut одолжение prin comentarii. Bloggerii ăștia dorm până la ora 12. Da, Tu te-ai culcat de m-am trezuirea, măi. Când? Ia n-ascultă. Ia uitați-vă aici, cine variește mașina să-l bați Sandoi. Am belit-o, am mult bani de Sandă, ne fugărești pe toți. Dar ce? Trebuie Și, să luăm... blядь, e șcaf la mine mașină, să știi. Rебята, căutăm urgent o scladovcă de asta pentru... Uite, trebuie de luat o scladovcă în natură în centrul orașului și de pus aia asta tăți și Da, pula. 1000 de euro pe săptămână. Cât? 1000 de euro pe săptămână. Ei, nu, așa ar lăsați la mine. Bună dimineața! Și planuri avem noi pe azi. Avem planuri mărețe, trebuie să filmăm... El trimite, băi, vreo 100 de euro încoace pe șut la mine. Da? Am și acela cu fotografia să iei fotca ca să o fută undeva, nu știu, pe cheatră, știi? Pe ghena asta înceapă. Ia trimite-mi o sotcă de euro la mine. Dar ai văzut pe tu și ce-au făcut cu Coricova și cu doamna Leana așa. Am pus fotca mea și tipa că vreau să mă însor și fut nișcioarele Coricova. De dalbăioși. Băi, nu faci cu neurile astea. Ребята, nu băgați material de ăsta, șobenilor. Короче. А, да, батя, tu ți-ai pus numeri, ой, nu stai leacă, nici nu mă uitat. Нихуя себе. Туда-сюда миллионер. Băi, Gen, când schimbăm huneaua asta? Ia, Nu ți-am dat numerul. я, короче, nu mai vreau nic, vreau și neagră. Se evidențiază numărul, fără niciun scris, короче, trebuie și mai simplu. Am vrut să scriu tot ceva, cum ai scris la tine. Tu știam și la Aveți? Bați, am știam și la lui din Italia care. Azi vii la nuntă, azi aici. Da? E albat, nahui. Nu i-al pui lângă cu mine la masă. Are un verișor de Italia. Strașnic, cum îl cheamă? Pavlușa. Pavlușa. Ui, Pavlușa. Dar mai tași în p***alea când vii. Eu am venit în Borghei de milioane, el de Doamne ferește și contors Italia. Cum și vă spune, se vinde un A-clas din anul 2017 și 1.5 diesel, completație bogat, dar lasă să vândă și tăi iarnă. lei? În 12.000 discutabil. Cât? Nu știu, la Vogaut. 12.000? La Vogaut. Oho! Așa de puțin pe mașină, 12.000? Iată, vine a noastră, Global Express-ul nostru. O de lungat în păvărot. Cât costă? 16.999. Trebuie să luăm? Taticu, trebuie de luat 30. mașina, că șefa mă. Cum unii să o iei? O dai вообще диша. A, подписота mea любимая, care e planul nostru pe azi? Termin filmările, mai avem de filmat pentru Sport Mall și după care mergem în sat la Vova. Este ziua lui Vova, azi Vova împlinește 16 ani. Și eu mă gândeam să mă duc la dâns la școală, să-i fac un cadou de ăsta, nu știu, să-i cumpăr niște napoletane, 3 litri de baban și să-l văd, să-l felicit. Și părere aveți dacă de așa udar și dacă da, dacă voi ați fi în locul meu, ați face așa? Nu știu ce să-i dau, iPhone are, cui pe ai mei să-i dau? Lisapet are, ceva, și pot să-i dau Janial. Nu știi niște? Și eu chiar azi mă gândeam, dar și mă să-i dau? Computer nu-i trebuie. Naturi așa sunt într-o dilemă, și să iau și să nu iau. Hai, короче, terminăm. Îmi duci mai întâi toate să bem cafeaua și ne gândim pe parcurs. Vreți să vă iau cu mine acolo să filmăm vlog în școală? Cum adică și faci mai aici? E ca tati cu duci la Europa. Băi, mai aveți, mă trimiteți mine la Europa și voi stați acasă în cheltuiți bani. Băi, nu tot să-i fac și îi cheltuie. Și cheltă, ghiuși. Băi, sau vă spăl sau fac altul. Eu m-am zaibit să mă duc la zarabot. Să rupă schinarea, Da băi. gata și parcă te... Băi, când eram tânăr, punem 3 beți pe noapte, mă, nici nu pot să-l pun aici, Vasilică. Pune... Și să bată, că eu numai covoarele pot să le bate. Pune băță în ușă. Ați pun mătura în ușă precis de azi înainte. Haideți să facem cunoștință cu vă... Ia uite așa la ne fura geanta. Ăla e de-a noastră. A, și ăla-i Sașuca. Da. Hai că am așa venim, rебята. Îmi ducem să bem câte o cafea. Da, că noi filmăm până la 3 azi. Da? Da.
Dar până ducem și la Port Mall, Și la țară. la aeroport. Unde la țară? Facem stăm pe Vovca, nu? A, da. Vrei? Da. Da, e rep de acolo. Banz, aruncători de băți, îmi duci, mă. Cea jumate numai, pe drum mergem. Da, dar cum? Și la Port Mall filmăm parfumurile. Îți dai seama, mală și blatuiești azi la școală. Mă duc, l-a dus la școală, zic, Vova, noroc, bratuha, la mulți ani. Frate? Da, Ah. e ziua lui. Вообще, drept vrei să-i cadonezi 500 de euro ziua lui cadou? A? Молодец, молодец. Dar pentru 500 de euro. A păi nepoțelul meu, cum pentru ce? El mâine fute pe tăți. 10.000 de lei, că dacă îi dai 500 de euro, asta 9.800. 10.000 de lei. Șam. Dar nu îi dau 500 de euro. Ce să fac? 450 măcar. Mă gândeam naturii ce să-i dau. 500 de euro cum și dai. Nu, Vova! 500 de Stai euro. leac, naturii. Ce 500 de euro? 500 de euro l-am îmbrăcat. Jackson, nu-i zici să redactezi, asta tot pui în... Dar eu redactez, tătiu. Da. Cu eu pun tăia, dar pricolul. Na, cu lui 500 de euro, el în sat evra nu primesc, tătiu. Dai 10.000 de lei, dar. Las cumperi băietul o bicicletă, de exemplu. Are bicicletă. Încă una la zaigul. Poate să-i dau motocicla, dar eu mă tem că el a scaleșească în p***ul ăsta. Nu-i cadonăm nică, dar chelare de tete. Nu, apoi eu și altceva, în afară de bani. Hai și banii-s cadou. Și să-i cumpăr de 500 de euro. Ce să-i cumpărăm, Sașuca? O căciulă îi cumpărăm. Dă să-i cumpăr mie numere la mașină. Da. Cadou la Vovca. Cadou de la Vova. Nature! Și numere. Nu vă interesează. Da? Dar nature, dacă e greu, îi da comandă, v-ați nu le da comandă. Cum i-a făcut reclamă? La Mrălor, tot am alt, comandă. La care am rău? La telecentru. A, acolo? Cu Jiguliu ne-a făcut, da. Dar nu ți-a făcut reducere, da? Nu. Ei, dacă acolo ești la Linela sau la numărul 1, Nu dai era car. promoție de asta? Nu, promoție nu. Troic sau fără? Nu, și cadou, băi, scrieți în comentarii și cadou se duc lui Vova. Eu вообще, da să ducem Legianul. Voi scrieți în comentariu că noi să uităm peste 2 zile, dar ziua e azi. Și dată. Data e 22. Nu, Dar voi 24 și că e. cadou i-ați dai voi. Cum și cadou? Cum îți bați seama într-un video? Eu-s cadou. Da. Prezența. Da. Asta am dus la femei cadou. Nu, tu e la caras, la nuntă. Cum mai voi n-aveți pâini, eu nu înțeleg. Eu dimineața m-am zaibit pe mamă încheiat. Eu dacă îl scot, apu... Nu, eu tot am... Arbuzul ștercesc crânșile. Haideți, bem te cofi! Ой, Куманек, походу не находай. Nu n-ai biețul data asta cum chiește. Dar și ca asta te... Cum și caută-i? Cu piatcă o lăsat aici. Cine? Cine? Vine poliția, tot e puși! Dar natură s-a auzit. Ia uite, filmează, mă, Jeniu. Ghiuju mă bași la prestăplenie și cu tema asta. Las că ducem la Galande, acolo așa na hod. Da? 100%. Da. Băi, cum ne-ai dat tabletcă la Vania White? Mai mulțești. Ia să-mi trec de unele ea. O, fui! Dă-i a doua. Poliția! Все, ходим. Unde? Unde ходим? La aeroport ai cum unde. Aha. Sfârșește bord. Da, ходим, gazul. Короче, rебята, noi am terminat filmările la Global Express. Suntem la gara feroviară, în cazul în care voi aveți nevoie de dus undeva la Olanda, Belgia, Germania. Știți cu Global Express? În 2 secunde v-ați dus. Ia să-i rog la băieți, da. Au Wi-Fi flăcăi. De la Elon Musk ai luat. Da? Da, și credeți. Mergi ca Tesla. Da, Starlink. Mai slab ca Xiaomi, Știi da? cât plătesc ei pentru internet? Internet adăși ca Tesla sau ca Xiaomi? Nu știu. Nu știi. Tot normal? Походу. Hai să cătăm mai departe. S-a ridicat păr, că mineam așa O ce? nu știu, senzație, dar nu, dacă ne-ai dat-o pe ea întreagă, îmi trebuie jumate. Cam în vălui, nu știu cum. Dar încoțit sub limbă tătică? Nu ți-o tăchirea, mă. Oi, blea, te-ai înghițită? Dar ni sete, n-aveți niște apă, mă. Auzi, Ghiuju, ți-am zis că aspirinul bea fără apă. Tot normal, unde ne ducem? Ducem la aeroport. Cum adică și să facem mai? Să terminăm filmările, te-ați zaivit? Eu vine tovarul lui Vania White, nu știu mai. Și serios, la 13, dar când nu închisă? Uite, pe eu am glumit aici. Și serios, dar unii în carantin, dar și corpus. Între 2, între 3 corpus, nu știi? Ia, e bun. Și ai, bă. A, da, ducem să terminăm filmările, după asta filmăm pentru Port Mall.
Și după care mergem la ziua lui Vova. Îmi ducem să-l felicităm pe Vova, să-i ducem în niște apă dulce, da? Tu dați, da? Care bă? Vova? Не поца lui Neu, cum care, ui. Pălăjenți. 16 ani, ia e bun și mai treci timpul, ei. Parcă-l țin minte, amu, cum am legat. Ia Cum că- e? Băieți, aici ai. 16 ani, E 60 aici. centimetri. Ia tele. Sănătate. Scaunul că nu, vreau să dai jos. Da, vreau să Nu dai s-a jos. răzgândit. Ce mai vrut să mă încarci, băi? Când și nu înțeleg. Все, haideți, ребята. Все, gata. Ne ducem până la Egipt, bratva, până la... Erau puteofile mai ieftini. Nu știu, ne odihnim cu pațanii. E real să facem aici sau trebuie să ne dăm jos încolo? E real să ne dăm jos încolo. Da? Dar cum? Hai. Ți-e rușine, tătic? Doamne ferește. Ferească-mă Ana lui Dumnezeu. Parcă și întreba azi cea LGBT-ul. Suntem 3 actori. Da. Просто когда он în crasovi. Da? Cum în crasovi și în Adidas și, bля, nu știu limba... Așa zice cea LGBT-ul? Da, вот că sunteți în crasovi. Făt crasovile, bля. Dar dai seama să zici la cea LGBT. Привет, cea LGBT, tipa. Adică ce zaforești. Și el zice, ce dal bă iubile cu tine și bazarești. Tu îi dai 22 de dolari la cea LGBT și el după asta te huisasește. Asta văpșa e legal așa ceva? Cine a făcut pe cea LGBT-ul? Elon Musk. Huil. Dar tu și ai de asta? El вообще nu lucrează. Tu ai bățeam de cătare, vezi? Asta înseamnă că ai... Da, dar asta e cheta? Se discui, nu sunt cui. Se încuie. Nu, niciodată nu cuie. El nu lucrează. Și nici nu se încuie. E glușită вообще? Da? Însă... A, ușa ta e închisă. Eu m-am gândit. Ușa ta e închisă? Deschisă. La asta cred că ia. Băi, tu închizi și o deschis cu chemb, buzunar și ganești. Ia dacă- să Tu ai închis. Căușeni, City. Cum ai bățeam tu? Ai? Vină cu Ia așa. pui întrebări. Ia uite, deschide așa și se închide așa. Căușeni City. Pizdeț, o să apeși, blea, pe ușă sau să apăsi pe conopca la pul. Dar Dar n-a, e dacă normal îl când ții te duci, buzunar. abia singur trebuie să închide, nu? Ei, da, bă, Ia ca de deschis e temă, prost să cheie în buzunar și tragi de ușă și el se deschide. Da? Corect, se închide Da. tot așa, Eu- apeși pe knopă. Eu n-am avut niciodată așa funcții. Cum ne înducem, mai? Înducem la Zarabotcă, dar înducem cu autobusul. Ei îmi trebuie prosta să am mașină, să mă ducă din punctul A în punctul B. Da. Mai departe, вообще поебать, эй, подписота. Și mașină vreți, și mașină vă place. Spuneți ce mașină vă place și ia ca muzica, sunetul ăsta trebuie pus, Jackson, la sunet. Haideți vorbim cu scumpii noștri polițiști. Oh! Hai încolo în față, dar în față la aeroport trebuie bățan. Oi, pățani! Oi! În partea asta! Lui Bațan doi mă ating că e rușine și lui. Mai dăm mai aproape. Hai o leac să faci o leac de lecții de auto, cum se cheamă? Gata, hai aici, hai, mie nu trebuie chiar să eu acolo la Dai motoare. microfon, Jackson. Dai microfon, Jackson. Dacă ești, Dar ce să răcânească? dar pune mai dus la aeroport, cum acolo pe scenariu? E ca așa. Vă rog ca leba, dar să prănică porcul. Ia luați-l ei, vă rog. Nu, că așa sunt prietenii mei. Băieței, luați-l, vă rog frumos. Să ce vă pune măhărâci? Cui să-i pui măfări? Jackson, lucrează microfoanele. Eu zic, hai mă repede, pățani, că întârziem la avion. De care aeroport de ți-am spus nu zboară, Vasilică? Da. Noi ne apucăm de lucru, am așa revenit. Noi am finisat, o trecut în jur de vreo câte ori au finisat? A? Ei, dar cine o zis? Strânge, băi, ca să-ți chef. Poliția! Dar ce? Au mai fost odată un domn și s-a cerut scuz. Șeful. Mă cheamă... Alo, fază. Alo, poliția. Ascultați, au mai fost odată și fix așa, tipa, eu, dacă mai filmezi pe mine, tipa și probleme. Haideți în partea asta. Chemați repede că eu mă grăghez, șeful. Smiteți-i la ieșirea și acolo. Deci voi vă jucați, vreți să vă întâlniți cu scârba, mă, timp. Serios? Voi ce sunteți așa, în sat la voi sau și e ordine public. Ia. Domnul, și vreți de la mine? Nu înțeleg, eu mă filmez pe mine, care-i treaba? Eu nu știu spun. Ați vă stâng amușa, ați încep cu netale, ați să-l stâng pe domnul ăsta dacă se mai bagă așa. Știm o leagă de omul ăsta în vârstă. Șef, nu băga material. Ia-i mă Dar și eu mă filmez pe mine. Chemați opergrupa.
Trimite piteț. Ce se întâmplă acolo, nu înțeleg? Dar ce fac eu, mă filmez pe Stai, mine? băi, camera, băi. Stai jinic, e camera mea, șeful. Nu te băga în Stai-ți o cadru. mașină dacă e camera ta. Dar șezi netale, șezi după Unde parcare. stau după parcare? Dar cum? Eu plătesc pentru parcare că îmi spui sunt ca... Plătești pentru mașină că stai Ce? parcare, eu pentru tine că filmez Dar eu, parcare, dar băi. cine plătește? Mașina mea plătește sau ce? Domnul, dar și vă băgați înaintea mea? 2-4. 20 lei sau nimpa? Nu, da, 20. Cum am intrat 20 lei, trebuie să dăm și cu grabiojul ăsta. Trebuie să plăți ceva sau el... Ia, e 60 lei trebuie să dăm, tăticul. Я мой татик фарцведик, да значит. Șeful, dar și aici, nu-ți poate filma sau ce? Domnul, hai vă rog, fără șeful și fără cu să fie securitate și să vă lămuriți. Hai, ce să le zicem încoace că noi ne grăim. Cât e 29 minute, băieți? Mai jos, parcă că mi-ai fost aici. Ah. Mulțumesc, mult, șef. Nu șeful, dar tață. O stata până Asta gata, rămâne aici. fac așa. A, nu. Cum? Nu, asta o eu? Da. Șeful, nu vă agitați, că tot e bine. Sau Nu cum? vă faceți planuri prea mari. Nu ne lăsăm. Bine. Chemați poliția că ea care noi nu știm. Bă, rебята, care-i problema? Nu înțeleg. De ce nu se poate filmează în parcare și ganiți? Prima dată în viață aud așa teamă. Nu, tipa, noi am mai fost aici, așa am filmat și tot așa vine un domn și după asta au zis că filmați, băieți. Vă se poate. Dar nu înțeleg de ce interzis să mai filmezi pe mine dacă eu nepotul meu e vlogger. Ha? Подписота, mai avem așa o leacă de treabă, ne ducem la... ne ducem la Port Mall și după asta ne ducem la ziua lui Vova. Nu vorbi așa, tatic ne registrează Eugen. De cine este? Eugen? Eugen Calmiș. Genia Rebor. Unde? A? Unde? Ia ca s-a dus până la Italia. Iar? Da, din nou. Dar pazvalește, omul a făcut un stage și a zburat. Serios ești specialist? Da, e cam m-am întâlnit cu dânsul în aeroport. Ia e voi, trebuie să schimb proșivca, de asta și întreb. Serios? A el mi-a explicat unde îi șede telefonul, computerul și tipa au zis că eu sprașivesc mașina. Ia e voi și-i piesă. Unde? Unde am venit eu? Dar unde ai venit tu, tatic? Am înces. Iar duci scoți un clad? Ei baci, bine. E strașnic, zici că da? Da. Ei, las, tot normal. Hai că noi venim. 44 de minute. Până la Port Mall? Da. Băi, blea, strașnic. Ladna, hai că eu vin. Eu nu știu ce se întâmplă, dar intrările în Chișinău sunt tare zabite. De unde atâtea mașini și de ce nu... Ia uite câte furi de astea. După părerea mea ar fi ok dacă s-ar taxa mașinile care intră în oraș. Să fie ca în Italia, dacă acolo mașinile care nu au reședință în centrul Italiei, în centrul Boloniei, mai exact. Apoi mașinile nu pot intra. După părerea mea asta e ceva fenomenal, știi? Dacă ar implementa și la noi așa ceva. Cine e ăsta în fotbalul? Este la securitate internă. Ладно, подписота, ne vedem la Port Mall, stau cu 44 de minute, dacă filmez drumul ăsta, apoi vă doare capul. Și подписота, noi am ajuns la Port Mall. Băi, dar la самом деле, cât e de frumos Port Mall-ul. Vreau să scrieți în comentarii câți din voi veniți la Port Mall și, nu știu, wow! Ебать! Hai scrieți câți din voi veniți la Port Mall și faceți achiziții. Și просто uitați-vă și vă pregătit ei și, блядь, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mașini. De care... Брак-дай, не делай много людей! Ну, ставь куда-то. Black Friday, не делай много детей. Black Friday. Black Friday, Hai, да? vă dat. Black Friday, не делай много детей. Black Friday, да? Dar unde e fost? Eu Așa, fac ți-o găsit. dat voi de Da. Port Mall? Ce asta? Și da, deci nu dai voi. Ce e ăsta? Dar și prechid.
Nu știu, zic, parcă e Deci venit. cum mult tare de zbată catalizator. I-am dat să ne uităm în naturi. Nu mai este vechi. Bună ziua! Dar Salut, și- genci! Hai că avem de filmat. Și ce, unde? Aici, la Port Mall. Ce de bazaret? Da, bani să am Dar eu vreau să lucrez cu vreo bancă, dacă cesna. Eu vreau, nu Numai știu. nu banca de, numai nu mult din Combank sau mai. Dar te ce rog. ia-te mult din Combank? Ah, da? Eu sunt la mult din Combank, am card premiu, tate, cu Dar salariu. ce special bați în jele? Tot la mult din Combank, Nu, da? da. Eu am și la Maib și la mult din Combank. Gena, intră la noi să dau un credit, dar nu îmi trebuie 100.000 de lei pentru ce, doamne rez. Îți dau eu la procent. Nu. Cât îți trebuie? 100.000 de lei. Cât? 200.000 de lei. Să dau 200 de mii de lei, îți fac am un perivod pe card. Nu dacă- îmi trebuie, Slick, las că... Hai te rog. Haide-i bătaie, DJ Vasile, se învârtește roata, o să și e pâini. Ia uite dacă este aici catalizator. Nu, aia asta e fără. Ce asta? E 1.6, da. 1.6. Scumpele, unde vă duceți? Bună dimineața. Ați cumpărat ceva de la Port Mall? Doar dulciuri. Dă și mie, te rog. Da, dar de unde sunteți? Dar niște dinți, n-ai pis să-mi dai în ei. Pâine, Vasilica, ia la dâns. Gata, dai fete 100 de lei. Nu trebuie. 100 de euro numai am. Ascunde camera. Dar dacă dă 100 de euro, apoi trebuie să meargă cu mine acasă. E bucată, ei, da, nu mai iese chini, nu. Nu, e dulce, nu Mușcă vreau, cu... nu. Cu gingenii, să mușc cu samarezul ăsta de miele, mă. Ca capsatorul mușa să mușc din asta, știi? Da. Suca, nu vreau, serios. Nu vreau, dar nu Xiușa se duc acasă. Ai zici că e de la iepuri. Auzi, dar să o scoți deja de sub gingi. Cum? Dar pe să pornim la Vovca și ce? A, da? Da, Da, să-l da. sun, să-l întreb. Să eu, poate să eu vă 10 piți. Să hrănesc copiii. Da, da, 10 pe de care, Ranciu, la și cantora. Dă să întrebăm ce GPT. Dar eu n-am numărul lui, eu îl sun pe număr, dar nu răspunde, cred că are alt număr. 079 3 de 9 2 de 9 0. Da? Da. Bună dimineața, salut. Da, așa că am venit la Port Mall, avem astăzi filmări, cum ce filmări avem? Dar pui Black Friday, băi. Când, vinerea? Da. Da, Da, brățica. uite nostru și customare. Bună ziua, șef. Yes. Unii plecați? Да, și, как вы одета, классно. Да, спасибо. Да, очень крутой лук. Всего доброго. А, пацаны, с уважаешь? Да. De ce toate cu tu nu umbli așa? Vasilic. Cu Louis Vuitton. Fac umblu piața centrală. Vă put betoanele acolo. E și târâi betoane, băi. А? Варгевська Єрин. Nu vreau. Дайте рот. You Corita heavy și metal? tanto. No, my friends, no. Give me Give- please resistor, nu. Nu asta. Nu. I go to the forest. Da. Короче, nu trebuie să filmăm aici sau înăuntru? Noi filmăm unde vrem noi. Cum adică și filmăm? Filmăm și vrem noi, Patpisota. Vreți să vă fac daily vloguri? Ia că scrieți în comentarii. Vreți eu, mult stimatul Josan Vasile, să vă fac... Dar tu și te uiți la lucrul meu? Tate, cum crezi? Cât costă maica asta? 342 de lei. Ei, 59 Și nu vezi că n-ai loc sut invers aici. ce asta e giuri, Mă udivlezi de 60 de euro, băi. Ascunde crăsoci este 600 de lei la reducere. Zici? Uite, tate, cu QR codul e aici, ai pilot. Ia scanați, ai, Слабий uitați. тут є скіркор. Da, eu Scrie 39 de lei, 42 și nu știu că nu-ți chitaiți. Ce uite, față și casa de copii sau și... Bună ziua! Bună ziua! Noi am venit. Da. Pui eu cofe la băieță. Vreau de asta cannabis de la Haide. Tucano. Da, m-am dus, nu Haide. eu cum ne-a luat dimineața și m-a încat iușcă, blядь. Serios? Eu mă 3 ori la viceu m-am dus. Dar și te duci. Mă doare noda, notă. Dar ieși în pantaloni de Ai egal. în pantaloni. Pantalonii ăștia, tăticu, de ăștia. Vădă nepranițare. Vezi seama să mă calci, atât. Da? Dar și de la ce este? De la Tomi. Ia? Dar cam descleie și cu zveri cleiul. Ia uitați-vă. Și cu palionca asta. tăticu. Auzi, tăticu, îți duci și tot normal. Unde te normal, dar uite, pareadac la dânsul în viață. Nu mă fă zbrac. A, băi, începem filmările sau le Hai terminăm? băi de sam să dus. Să-și că să lepi. Haideam să vedem viceu, haideți să-l vedem. Hai, a? Hai la asta, tipu, hai în viceu să vedem să știu ca și face. You heavy metal? Da, da, da. Yes, of course. I go to the forest. Ascunde camera. Ascunde camera, unde scrie? Adică noi suntem în Port Mall. Asta înseamnă că noi... Причесаяв. Da, cred că.
Des... Și în naturii. Băi, auzi? Taticu, dar mă tem că nu-i bade Sandu. Mă tem că nu-i badea Sandu. Nu-i badea Sandu. Dar eu nu știu ce Auzi? filmat. Mă tem că nu-i badea Sandu. Stai că sunt și filmat. Naturii, ia fi. La Azar. Lazar, da? Da, Azar și afară, cred. Și afară. Aha. Auzi? Dă-ți uităm video și filmat. Da, deci mi-am, mă tem, nu el. Josan. Rusan. Salutare, patmisota, Ты bine? давай камера себе 25 de ani, o să-și grești camera. În loc să te duci la padruge, să-și grești. La armată te dau vă zic, până aici s-a fost. A? A noastră se uite. eu glumesc, nu prind oră. Auzi? Vezi că aici filmează. E ca... Nastea, vezi cum Ghiuju bătrân patcatește la Vă alții. spune, Ghenadie. A? Ei, nu mai sunt însurat. Precis? Eu sunt floare vieții. Înainte. Care e cu cheșii verișoară, nu mai Cine? Asta și e blonde verișoară. Siușa? Da, e verișoară. Serios? Da. Pahot. Как лицо, мать acasă? O, dar îți place de asta, tătic? Ia-ți diem. Aș mânca Faci mordul. cunoștință cu o domnișoară a moia. Nu fac, am Hai să te văd, hai să te văd cum faci cunoștință cu cineva. Cât mai văslic mă doare în Praga, dă-mi pași. Gen. Tătic. Auzi? Ghiuju. Hai ieși fă cunoștință cu o domnișoară și ganești. Vă stric, eu fac 7.000 lei pe zi, nu mă interesează nimic. Minimam am aranjat. Stau acasă și nu vreau nic. Dă-mi Serios? pași. Tu faci 7.000 lei pe zi? Pe zi, da. Dar la 30 zile astea câte mii? Bună ziua. Auzi? La 30 zile astea câte mii? Foarte mult. Dați 2 din cap. 2 de mii? 150. 150, da? 50 de mii de lei? Da. Dar euro asta cât e? Cum 7.400, parcă 7.500, Voi faci nu? așa lei pe lună? Vasilic, ce crezi? Eu degeaba îmblu cu sunt gazda de lei. Tu ce geantă are tatăl, băi? Cât costă el la panvățat? Aia că 4.000 de lei. o veni băieții să vă iei nalicica. Băieți, noi am adus nalicica. La voi trebuie să lăsăm banii? A, unii vrem. Lasă, ducem la noi Nu, mașină. că asta e mai ieftin, noi suntem cu Bolzincombank. Nu, noi suntem cu care bancă prima vreți să colaborează? Că noi cu așa suntem Mă noi. duc cu Sebo. Cu cine? Sebo. Dar și asta. Da, dar unde ești? Mă duc cu partea, nu eu vin înapoi. A noastră vorbește cu mașina, ați văzut? Băi, nu știu ce să iau lui mală, отвечаю. Mă gândeam, bă, ți-am dat buț are, i-am luat, da? Janel, i-am luat, așa? Telefon are. Pui pe ai mei, mă gândesc cam așa, des să iau niște napoletani. Mă gândesc, poate să mă duc eu niște pizze. În cât timp ați fac piețele? Reușim oare? Am așa-l sun pe dâns și-l întreb până la ce oră faci lecțiile și dacă ceva le iau, vă 10 pizze și îi hrănesc ca să fie ce. Noapte bună. Noi am ajuns în Criuleni, am dat comandă de la un restaurant de așa, sau de la o cafenea, nu știu cum se spune, de niște pizze, ca să înțelegeți și școala unde eu am învățat. Dar dacă reușesc când mă întorc înapoi de la ziua lui fratele meu, pentru că el termin la orele 1, apoi o să venim și o să vă arătăm unde am învățat eu. Nu ne-ai învățat tu, dar să mă uit eu atestatul și ala cum ai terminat școala, că văd că mult grăiești, să mă duc eu așa să mă aud. Tăticu, nu băga material. Cum să bag material? Hai să facem o promovare la pațanii de Criuleni, vrei? Pentru 30 de euro deci nu într-un заведение. Dar stai, dar nu, unde, aici nu e, aici e вообще altul. Bă, unde e ăsta sourul ăsta, împarcem. Ia am încurcat. Ia, Jackson, să filmez cum se numește zavedenia asta, de sour. Mă tin aici. Bă, unde e pațani? Aici, da? Unde stai, Ticu? Deci, bună ziua! Eu am făcut o comandă pe da? Eu o să vin cu pizza. Da, Nu mă greșesc. Alexandru. Vasile, îmi Pare spune. bine. E a dumneavoastră localul, da? Salut, da. Ia că puteți face o publicitate acum, repede. Bună ziua, mă numesc Alexandru, ne aflăm în orașul Criuleni, suntem barul Văsaur. Vă așteptăm cu mare drag la noi în ospiție. Dar de mult timp îl aveți? 3 ani. Eu am învățat aici. La personal. Da. Super, perfect. Dați snachit Numerat sau cardul ăsta acasă? cu cardul, vă rog. 6 pizza noi am făcut. 6 sau 7? 6, cât ați? 6. Să ne dați așa... Bucăți, dar ce faci? Secret? Acum? Da. Mă duc la ziua fratelui meu și vreau să servesc colegii de clasă. Colegii de clasă. Dar aveți ceva suc sau de unde așa? Sigur. Dar de astea mari. De la 1 litru. E bine? Da, perfect. Dați-mi, nu știu, eu. Câte faci? Câte sucuri să le dau? Dar bucat ceva gata n-aveți nică, da? Pregătim lunch. A? Pregătim lunch.
lunch foarte gustoase. Nu, lasă-l, la pachet și puteți lua. Reușiți, nu reușiți. Mâncați un felul 1 sau un felul 2? Nu, Reușiți, perfect reușiți. Dar și aveți... Eu mă grăbesc. Păi da, dar biți pregătesc? Îți pregătesc? Pregătesc, Dar v-am pe spus, timp o să ați fie încă vreo 10 minute. 10 minute. Reușiți să mâncați perfect. Nu, dar să nu mă afară, să nu deranjăm aici vecini. Vrei să mănânci? Nu știu, să mâncăm pe vieță, gata. La sucuri. Câte sucuri faceți? Da, și sucuri aveți măcar. Dacă nu mai ghind, sau să mă duc la Linala să iau 2 litri. La un litru. Câte sucuri aveți nevoie? Stați o secundă. Să ne ducem la Linala, La așa? Linala, cred. Ducem la Linala să luăm mai multe. Ok, atunci să reveniți, da? Da, Dar eu imediat mănânc revin. repede. Mănânci repede? Dar pot să mănânc repede. Mănânc când fac pizza. Hai, dar poți să mâncăm pizza cu fațanii, tăticu, ai vezi. Tăta și bă, roba. O, Stai că nu să facem poți, dă-le pace. Короче, pe a noastră l-au hapanit ăla și apat pisoata. Colegii mei de școală sau... Dar nu sunt colegii mei, pentru că eu de mult... băietul. Da. Да, у батьки дискаричи. O, Jackson. Care Jackson și tine? Nu, ui, nu tu, ui. Trașnic. Ia că aici apat pisoata mea iubimă, eu am învățat 3 ani de zile. Unde? Pe școala Concret? profesională Criuleni, acolo. Bașa, Valinala aici, concret, dar unde ai învățat? niște bătăi erau... Ia întrebați-l tabla mulțării, că el nu știe tabla mulțării, învățat el. 77. 49. Mă lingi la ou. Ia că așa crești tață cu șoară. 9 ori 9. 81. Cât? Походу. Ia că vezi? Dar de unde știi, tăticu? Noi trebuie să intrăm în ala? Eu stau cu calculatorul în mână. Bună ziua! Bună ziua. Eu vă țin La minte. eu. Mă țineți minte? Nu știu. Obraznic a fost copilul tău Nu eu. știu. Dar de asta de unde? Sunteți la școala profesională? Da, da. Dar și predați sau? Eu nu predau, eu n-am fost. Eu am fost A, în des Cămin. la Cămin, все. Cămin. Eu sunt Josan Vasile. Ei, măi, eu când cât să-i țin minte, Rog, tăți. bratva. Mai nu-s babușca, mare autoritet ai fost acolo. Nu, băi, dar eu țin minte de ziua ala. Acolo undeva. Ah, De care socul ăla? și bratva, de asta mai... Te normal, bă? Unde e socul? Mai mergi băbușul ăsta? Dar cum? Am zis că poți să ceva cu dânsul. Ei, dar s-a stricat socul pentru Uite, minut. adică ești niște pahare. Nu, e Eu de Insta, ied, vas, eu- vas, e de Insta. Ah, de asta? Dar puteți eu diferite. Da. Hai, 4 sau 3? Nu, 3 le ajunge. 6 litri de soc și nu? Le Da. ajunge? Eu știu că ai învățat. Da, Sunt albi și suri. e bun așa. Albi și suri. E bun așa. Dar unii poate cu cardul, nu-ți poate cere echitate în carier? Nu, așteptăm. Bună ziua! Doamnă! Dar m-a cunoscut! E normal. Dar stați, dumneavoastră, de ce profesor sunteți? Că am uitat, de chimie? Dar de ce? De chimie? Chimie. Cum dumneavoastră, Dar sănătoasă? cum? Bine, bine. Cum a învățat copilul ăsta în eu, tot să laudă că a învățat, Așa dar că nu eram știu. bravo. Ei, cum să vă spun, așa și așa. Ei, și așa, și am ajuns De cel mai... glumeț era... Eram cel tare- mai top elev Da. din școala asta. Bine, hai succes. Все, sănătate, mult succes dumneavoastră. Doamna Lidia sau am uitat cum? Lidia, ia că vedeți că m-ați aminte. Vin, vă tehnici, так. La școală vin, dar dacă reușesc numai. Catar n-are bani pe cardă, zi mă mușc mă să plătească. Da? Și sănătos. Las că eu l-am plătit, adică. Nu băga materia. Da, vă rog. Dar aici și eu mai luat pahar. Cardul, vă rog. Dar ce la mine ăla, dar nu la numărul 1 a intrat? Da, pe aici numărul 1. Dar e. Numărul 1 aici noi, 400 în Criule. Deschis, și și vin la ușă. Nu deschide ușa. Prea zâmbești. Dar Numai nu eu. Citește. Zâmbește, Vasea. Și o zis că zâmbim, că se deschide ușa? Da. Eu dacă mă zâmbesc, că precis nu mai ajung din заведение. Serios? Da, el zâmbește. Zâmbesc саморезом. E că și eu, короче, am ridicat acasă, dar n-am mai terminat-o, dar încet, ca să o termin. Noroc! Vezi că aici poți să înceapă fotbalită, tăticu. Nu, tăticu e cu mine, n-am treabă. Nu, tăticu e cu mine. Nu că e cu mine. Aha, am înțeles. Toată să minți. Doamna Lidia, sau cum o cheamă, că am uitat. O terminat la altă ieri școală și l-a Și uitat cum o altă ieri, cheamă. când 2018, am terminat școala. Și am uit 2019. Da, aș vrea eu să am în 2019.
Dar în natură, e și așa vizuală, îi țin minte, dar la câtă lume întâlnesc eu pe drum, a dat seama că nu prea. Здорово! Здорово! Все нормал? Dar tu de unde? La Molovata? Все, țin minte. Țin minte. Tot bine la tine? Tot bine? Красава. А? Кино. Oh. Про кого? Да нам я. Deși învățați? Sunteți răi? Aveți toți iPhone-ul, ui. Când eram în școală, nu prea lumea îmi cu iPhone. Am uitat la dânsi cu iPhone. Da. Mă duc să-l felicit. Все, vă mult succes și aveți grijă de voi, bine? Ha? Hai, brada, rep, joc. Dai să faci la mai mult. Vineți un selfie așa. Hai, ia uite. Grupa hui pe fiecare. Fiți sănătoși. Numai bine, bratva. Fă și noi. O trecut 10 minute de atunci, Jackson? Nu a trecut? Fă reclamă la soră ăsta. Las că i-am s-a făcut. Dar pe o zis el, pațan, suntem Crăuleni, una alta. Ne tarcești cu 150 de euro. Uite, tăticu, să faci foți. A? Unii bani asta? E cu veșile. Hai să faci una cu Da. Să, bratva, pizza am luat-o. Unii tăticu. Hai, haidem. Da. Dar nu vrei să te pui aici în bagajul? Da. Da, e. Da. Hai că eu mă grăghez, bratva, îți vin înapoi la școală. Tăticu, eu vin înapoi la școală. Tot normal? Bună ziua! Bună ziua! Dar unde duci? Dar Vova unde? E la lecție. Da? La lecție. Все, dar îmi duci la Vova. Dar Vova e popularnă? Da? Foarte? Dar voi de unde sunteți? La mare. De mare. Vă sunteți din la mine din sat? Nu, de la... Nu te sunteți din sat, da? Da. Că e socul ăsta. Ia așa să le dăm niște antifriz de să-ți bei, băieți. Beți niște antifriz. Ce asta? Все, și sănătoși, aveți grijă. Mă duc să-l felicit pe Vova, el nu știe că am venit. Dar el e... Azi ziua lui? Da, azi ziua lui de naștere. Все, voi aveți grijă dacă ceva, bine? Hai să vedem care e obstanovca. Mă duc să văd. Lipoțelul și la eu. Ha? Lipoțelul și la eu. Dar niciodată n-am fost la Vova să văd care e obstanovca. Dar m-a sunat odată dirijenta lui și să jăluie. O zis că e rău, că... Păi, dar eu fix așa eram, vă spun ce asta. Eram... Nu știu dacă cum eram eu, dar cred că eram rău. Bună ziua! Bună ziua! Băiețel. E ziua lui fratele meu. Nu știu și clasă. Cum nu știi și clase, fratele tău? Ea... nu știu. Dați întrebăm. Sincer nu știu. A șasea? Nu, e a șaptea. Sau a opta. Bună ziua! Am venit la Vova, e fratele lui frate. E ziua lui fratele meu. Și... Rosan, nu știi și clase, vă dați seama? Și clasa, e a opta? E a opta, fătică. E a opta, Știu că e șaptea? E a opta, dar cum... A opta și Nu, el a scris la lecție, dar pe acum e lecție, nu? Doamna de serviciu îți oferă toate detaliile. Doamna de serviciu, îmi spuneți, vă rog frumos, e clasa 8-a. Dar și nu dai voie, dar pe el am înțeles că la orele 1 termină, da? Că nu s-a terminat lecția. Cred că noi intrăm repede îmi fac datoria de frate. Vedem și lecția. Îmi fac datoria de frate și mă duc mai departe. Hai, vedem. Ia că cam așa arată liceul. Liceul teoretic din Holercani. Îți dai seama? Eu tot mă mi-aduc aminte și eu tabierul să mă uit. Limba rusă? Da. Doamna directoră? Da. Și sănătos. Și asta e să... Dar câți copii sunt în clasă sau nu știți? Nu știu. Gheanță, i-am mâncat? Nu. Dă-și mănâncă ăla. Nu, Doamne ferește. Ți-i foame? Ei, da, și tine. Bună ziua!
Păi țel de 8. Azi e ziua lui fratele meu și am vrut să-l felicit. Vova Josan. Da unii? Intră nouă, vă Josan. Nu intră. Cum a nouă? E 8-a. E a nouă. Nici nu știți în ce clasă învață fișorul. Dar nu-i fișor, mă. Frate, e a nouă. E a nouă, da. Ușeți-mă într-a nouă, da. Nu știu ce e a nouă. Mai întrebați acum nu învață. A voi? Da, normal. Auzi? Întreabă-l câți lei are fraisul în buzunar, nu-l întreba cum învață. Cum tu nu știi și Vasilica și... Taticu, nu mă bludiți că eu m-am trezit la ora 7 dimineața. Nu tu? Te-ți ne-am trezit. Tu acum ești vieția tale, nu știi? Hai că nu puteți lega două cuvinte în azart, voi. 16 ani de zile. Te-ai văzut că eu вообще m-am pornit pe alt drum, eu am încurcat drumul. Și mă leafă e clasa nouă. A, pe eu nu știu. A, sau B, dar și două clase are. Amândouă vedem. Rașa, de mănânc cu gură de pizza. Nu mai vreau nică. M-am spărat, gata. Ui, dar directoarea și așa înăcrită era. Dar nu-i directoare. Tu fii directoare? Nu. Cinta clasă. Nu-i pe... Că o surpriză să facă. A noua la. Dar nu mă fi filmat. Gata. Da. Unde am fost noi acum sus, asta e doamna directoare? Da. Dar și așa supărată era. Taman, am așa, e căcim cu niște pizza. El încă poți termine lecția de la 4 să duc acasă. El are teme de astea. Sau nu. Lui educația fizică trebuie să-i placă cum și mie. Voi nu aveți idee cât de tare eu mi-aș fi dorit așa un frate ca mine care să vină să mă felicite. Acolo e multă lumină. Josan, e la tine în cap? Josan, clasa nouă. Ia că vedeți. Și cine ești profesor? Este domnul profesor de educație fizică. Tu ești profesor, bărat? Da. A unii mă leapă? Ia-o, mă leapă. E menine, vine în coaie. Ce faci, băcică? Da, normal? Cum familia? Ia uitați-vă, pațanul e Vasile, ciosca mea, toate profesori de... O, mă locuri! Noi cântam clasa 6-a, 7-a, 8-a, eu zic de ești clasa 9. Ce clasă ești? Serios, dar ce faci? De ce n-ai fugit la lecție? Deci, eu cred că ești clasa 8-a, tu dar ești a 9-a, tu la anul trebuie să duci undeva la învățat, da? Nu da? Da. Mâncăm pizza numai noi sau ne delim cu tăți? Tăți. Dar tu le-ai dat altceva? Nu, n-am avut posibilitate. Cum nu? Dar tata ne-a dat 200 de lei. Ce? Da, 200 de lei, am fost la de mâncare. Сигарь зажгал, la fel. Bă, dacă 200 de lei luai niște napolitani și de lei cu tăți. Ребята, vreți să mâncați niște pești de pești, coleși? Bratfau, n-am luat pe un pahar. Luați-l pe un pahar și turnați-l pe bani de soc și luați-l un felei de pizza. Oi, veniți în coapă, bratfau. Nu, vă latesc pe un pahar. Ia luați mai departe, că eu mă duc. Scuzați, vă rog, dar care e iubita lui Vova, tot în povestește, nu știu, cum nișuna? Dar cum spune ei? Tu de care îmi povesteai? Hai, arată și te rușinezi. E Xiușa. Care Xiușa? Ca să-ți dau pe Xiușa. Iată, el am vrei quartier BMW, el a dus și șustre, nu? Eu nu vreau, lasă copii, mănânci. Trebuie să mâncăm cu pațanii. Lasă cum să mâncăm pe urmă. Luați-vă câte o gură de pizza, bratvan. Să mânca aici, toate restul. Nu mai ești ne mâncai. Fii sănătos, ascultă. Din anul sau din moș, cum îi spui tu? Rебята, cam asta a fost tot normal. Vova, eu doresc să ce vreau. Mulțumesc ție. Și cadou, vrei? Ești bombax de lichid, nu? Deci fumează, da? Nu mai este. El prost olimpijski în școală. Tu fumezi? Честно? Ой, doamne, Și nu mă ocup eu cu așa ceva la școală. dar vinzi lichide de astea? Da, eu să подгоняешь, если vinzi, da. Cu mentura la poartă nu vreau să Oi, mentura, nu mentura, dar poliția, în primul rând. Și nu trebuie așa de vorbit. Voi vedeți, молодой, de mărunțeală faci mișcare. Dar când vii să te frezezi vineri,
Da, vine vreo. Nici n-a zis că ai un frate barber. E normal, bravo! Красава! Coridorul... Podul de flori aici trebuie să-l fac. Все, aveți grijă, ребята! Și bratva! N-ai treabă! O, здорово, ребята! Ce faci? Tot normal? Da. Dar bine sunteți? Volantai. Da? Da. Vă duceți acasă? Da. Să aveți grijă, să fiți atenți la drum, bine? Să nu fumați, să nu vorbiți prostii, da, pe album. Bună ziua, fetele! Da, normal? Vă rog, și mănânci aici. Hai să facem niște poze. Aici este satul vecin, de unde eu am copilărit și m-am născut. Și malul meu învață că la noi școala în sat s-a închis din fel motiv că erau tare puțini elevi. Așa că malul meu învață în satul vecin, dar vă dați seama și tare blătoiește maleaca. Mă vezi că am directoarea, mă suna și dirijenta, mă suna și nu știu cine și să jăluie pe faptul că nu prea învață. Dar voi fiți atenți, întreceți, nu stați acolo. Voi sunteți abonați pe YouTube la mine? Pe TikTok. Da! Cine nu e abonat pe YouTube, chiar acum abonați-vă. Dar pe acasă când este duși. Cred, brat, și că uite, dar închipuiți-vă când voi să aveți peste 5 ani de zile, ca peste 5 sau 10 ani de zile, voi să vă uitați la vlogul ăsta și să vă vedeți cum arătați voi. Câți ani aveți acum? 10 ani, e că voi să aveți 21 de ani. Și uitați mai ales voi care stați în primul rând aici. Voi să vă vedeți acolo la 21 de ani. Все, bratva, aveți grijă. Ia da, feriți într-o parte, vă rog. Все, aveți grijă, mult succes, bro. Da, brat. Hai, și sănătos. Hai, mult succes. Apărem în vlog. Da, apăreți în vlog. Cum să apăreți în vlog? Gata, vă succes, aveți grijă. Вася, mergi la luminiță. Poftim? Încă o dată. Da, bro. Să-mi felicit mală. Tu aveți grijă, faci tota. Cât te recrează? Vreo 10 minute. 16. Все, vineri, dar... Dă-ți dă niște salfe ștergele crăsoște, vrei? Lasă-te cumpărăm altele noi. Nu, dar și numai încă eu i-am luat încă. Nu, e în ușa acolo. Cam asta a fost cu Vova. Vova, promiți că și pațan de treabă. A? Și clasă Vova. Și clasă Vova? E nouă. Care? Dar eu, dar stai că nu s-a început anul, eu de asta ținem că e 8-a, dar eu nici am uitat că s-a început anul din nou, eu credeam că e vara, mușa. Ia, și ăștia tare m-am bludit, mă leam că nu știam și clasă ești tu. Îți dai seama că noi ne-am pozorât, ne-am uitat clasa 8-a. Da, noi ne-am dus la clasa 8-a și am ajuns la dirigent, la directoare, e din limba rusă la voi, așa? Că нет у нас Вова, куда вы, ребята? Да, что вы это меня тут туда-сюда? Вижу тебя на крае сада, я тебя умру. Все нормально? Ладно, și pot să vă povestesc. Vov, hai duc la lecție. Da? Da, domnul procuror. Короче, noi ducem la Criuleni, acolo unde am învățat și eu. Mă duc să fac o vizită și la profesorii și ceilalți. Все, ребята, aveți grijă. Și la pantaloni negri, постоянно чорапи негri. Bine? Bine. Давай, bratva. Давай. Am venit la școala profesională din orașul Criuleni, unde eu am învățat. Balea Vasile a făcut aici 3 ani de zile, am învățat de maler și cături, ca să înțelegeți. Cât căs ai șcătorit? Cât căs am șcătorit? Ui! Dacă sincer rămâia să-mi dai șpachele mâna, pe eu zic și... Cine a-ți dat în mână? Auzi, static? Jackson mă întreabă, eu zic că am învățat 3 ani de zile maler și cături și el mă întreabă cât căs ai șcătorit? Dar nu, că nu uite timpul, nu cu rău, nu trebuie să luați exemplu sau... Vă învățăm de rău, dar că poți să înveți de medic, dar și sfarșic. Da, noroc. Dar și faceți voi. Dar voi ce sunteți liberi? Gata lecțiile? Dar până la și ars lecții? La 3:45. Haide încoace. A, prețul la lecții, așa-i? Da. Dar pe aici se învață până la... Dacă la lecții și ne ducem. Nu, am o lecție, am și peste 3 minute. Peste 3 minute? Hai, dar la cine în grup sunteți? Nu, dar la cine în grup sunteți? Tu la care grup ești? Все, dă-i drumul. Auzi, dar puteai noi ducem la șcături.
Hai cu mine. Hai să vă arătăm școala. Bună ziua, domn Vasile. Bună ziua. Sănătoși, voioși? Da, mulțumesc. Bună ziua. Bună ziua. Nu știu cum să învățat aici la voi, jos să-mi fac cunoștință cu școală, liceu și instituții profesionale. Domn Vasile este directorul școlii. Ne-ați mă țineți mine. La față, da. Josan Vasile. Vasile, da. Da. Și domnul Antonina îmi mai scrie, mai vine la școală, arată că aveți nevoie de studenți, da? Da. Aveți nevoie de Da, studenți? dar ei nu pot să vină acum decât până, cel mult, până la 5-6 septembrie, pentru că noi acum o parte din documente de acum le primim online, dar o parte merg așa, dar le introducem în sistemul informațional și aici nici de cum nu poți să faci niciun pas în afară decât să primești documentele la timp. Aha. Înseamnă că gata, deja nu mai... Nu mai putem să primim, dar am mai avut nevoie încă de mulți, fiindcă grupa de mecanici auto nu este completată, avem grupă de cusători, croitori, cusători, care tot nu este completat. Dar câți elevi acum în școală? Acum sunt 251. Wow, dar noi când eram erau vreo 800. Da, erau mai mulți, da, desigur. Acum, nu știu din ce cauză, dar o parte din absolvenții de școli gimnaziale pleacă mai mult pe la Chișinău. Acolo este teren de distracție mai mult. Dar aici, tu știi, aici totul e păzit, sunt camere de luat vedere, este gard, sunt oameni care fac serviciu la vactă, sunt pedagogii sociali. Dar n-ai nicio treabă, adică eu vă confirm, eu am învățat în școala asta, eu cred că mai perfectă școală pentru mine la momentul... Suntem la raion, dar să facem și tot bine, să fie studenții înapoi. Trebuie să vină studenți, nu stați, eu cred că la Chișinău și costurile sunt mai mari pentru... Da, la Chișinău și costurile sunt mai mari, și aici sigur. 3 ori pe zi ne hrănim. De 3 ori pe zi. La momentul actual tot așa, da? Noi suntem unica școală din Republica Moldova care hrănim elevii de 3 ori în zi. Acum, elevii se hrănesc din contul la 19 lei și 10 bani. Anterior îi hrănim de 3 ori în zi, dar din contul la 12 lei. Pe urmă s-a mărit iarăși cu 1 leu. De aceea, iată, ce ține de infrastructură, de modernizarea instituției, de dotarea cu mașini unelte, noi suntem o școală foarte performantă. Și recent, în luna iunie, am avut o întâlnire cu secretara de stat a Ministerului Educației, care ne-a spus că asta este o școală model. Și mai mult decât atât nu poate să-ți spună nimeni. Școala profesională din orașul Criuleni este școală model. Deci cine dorește să facă un pas bun, pentru ca să capte o profesie bună și nu numai să o capte, dar să o însușească bine, vine și la școala profesională și îndemnăm toți absolvenții din liceu să vină la școala profesională din Criuleni, nu o să dea greș niciodată. Salut băieți. Te-a dormat la voi? Voi ascultați de profesori să nu prieți. Da, dar pe imenini. Da, dar 250 ceva de elevi, asta e foarte puțin. Da, e puțin. După capacitatea care este în școală, asta este nici o jumătate. Nici o jumătate, dar vă spun, căminul la noi costă 72 de lei, hrana de 3 ori în zi, elevii absolut nu cumpără din contul lor absolut nimic, inclusiv materiale. Noi toate le aducem, noi avem contracte foarte bune cu diferiți agenți economici care ne asigură absolut cu totul. Iată, elevii sunt aici, poate să confirme fiecare din ei că nu se colectează niciun ban de la ei. Ne bucur foarte mult. Eu am învățat în școala asta 3 ani de zile. Faci o excursie? Da, cu siguranță. Eu vreau să ne-l vizitez pe domnul Ioan Minciună, dirigent. Da, era de asta. Era dirigentul meu și deja doamna Antonina Dandara, maestra mea. La ce grup sunteți voi? Ma 22. Ma 12. Ma 12. Nu întreb tencuitorii. Doamna Antonina Dandara. Unde-i? La blocul 2. Anul 1. Aici, anul 1. Da, vă rog frumos, mersi mult. Și eu mă duc până la 4 etaj. Domnul Ioan Minciu tot la 4 etaj, da? Da, mersi frumos, domnul Vasile, să aveți o zi frumoasă și numai bine. Merge. Merge de treaba. Bravo. Aveți grupă, da, de... Nu, eu acum duc teoria și ajung pe educație. Am înțeles. Doamna Galina... Doamna Galina nu e doamna
Doamna Lidia, gata, ne-am văzut azi în Linela, ne-am întâlnit. Mult succes dumneavoastră, mă duc să văd pe domnul Ioan, să văd dacă mă mai ține minte. La 4 etaj, eu țin minte. Băi, eu mă duc să văd dacă domnul Ion mă mai ține minte. Domnul Ion Minciună era dirigentul meu. Adică ca să înțelegeți cum se clasează aici. Dirigentele este și maestra. Maestra e care răspunde de mai multe, dirigentele așa, la mare legat, așa ca o pana. Doamna Elena, bună ziua! Mulțumim! Mă feriști! Dați-vă un brățșeați. Eu să iau, uite și. Asta este doamna Elena. Aveți grupă nouă, mă? Da, La? placător cu plăci. Ăștia sunt studenții? Da, Sau? să nu știu. Ce faci dumneavoastră? E că duc teorie la grupa dată, lecții practice, la grupa dată, da. Dar domnul Anatolie? Domnul Anatolie are alte funcții. Dar tot aici în școală? Nu, am plecat din 2019, a plecat dumnealui. Eu am plecat în 2008 și domnul Anatolie Dumnealui în în 2019. Dumneavoastră sănătoși vezi? Ia spuneți, cum eram eu vă în școală? Așa, două cuvinte. Două cuvinte, vă rog, că precis. eu Nu nu fumam. asta e. Eu îl cunosc așa de un băițel Plin de viață. plin de viață deschis, așa, el nu prea ascunde. Și fost ca șef secție, o dus lecții la dânsii. Aveți să spună mai multe. Eu îl cunosc așa... Fugitiv. Nu, Dar nu fugitiv. fumam, nu fumam. Nu E ca, știu cum. e ca Și fumatul, pe eu... ce- Puteți fuma, nu știu, puteți... Dar știu că mă timp stătea în... Stăteam unde vrei eu. Că eu câteodată mai înlocuiem, că dumnealui pleca și apoi ducem eu lecțiile lor și când îl vedem pe aici, pe dincolo... Da, e ca cu domnul Anatol, dacă era La soțul. doamna, da. Ducem la ușa, șef ducem la secție. maestra noastră și... La Dar doamna unde doamna Antonina, Antonina? ce- Da, sigur. Bine. Mult succes, doamna Elena, încântat. Давай, repede. Eu o iau. Fiți sănătoși, bine? Așa i-am eu. Ivălăd, ieți mai ochelari. Doamne, stați un pic. Nu, dar tot normal. Ia spuneți, și za băiet eram eu. Rău, Rău? rău. Doamne ferește! Băi, băiete. Stric camera asta, mă. Bună ziua. Doamne, dar normal la dumneavoastră. Tot normal, e ca tine. Tu nu ai terminat, tu nici camera în primire nu era. El la dâns. Eu n-am dat camera în primire? N-ai mai dat. Dar normal, aici... Păi și camera trăie. Eu? Da. Cum n-am dat camera în N-ai primire? dat-o. Păcat să zici așa. Vasilic, Eu am dat camera în primire, eu... am dat camera în primire. Eu am Cât uitat, costă în camera? 210 trăiam, nu știu. Nu, mai sus. Nu, stai la 400, 510 sau ce? O. 510. Am dat camera în primire, dar eu nici nu... Și am mai blocată? Și trebuie acolo să... 100 de euro și perfect. În lei asta cât e? 5.000 de lei cât e? 2000 de lei mai gândi. Dar unde e doamna Antonina? Nu știți pe unde e doamna Antonina? Dar camera mea știe... Ai fost, Nu era. Da, dar aveți numărul... Doamna Madalena, aveți numărul doamna Madalena? Dar nu-ți prostiezi. Eu nu beau, nu fumez, nu vorbesc. E seama că, doamne Eugenia, am așa... Asta nu știu. Asta e cea care e jos că bate? Nu bate Vine nimeni. la ușor camera. Azi cum vine? Caminul? Dar și-ți dă în camin. Da, e că eu v-am văzut de asta. Cum așa să mă hârăi la cap. Te normal. Aveți copii dumneavoastră? De cum? Dar și vârsta au? Mari. Mari? Cât de mari? Mă să-i... Ui, și filmez doamna asta, nu vezi că... Vezi că vine gricul, doamnă, stai și îmbli cu camera asta. Dă-i la o parte. Nu, am nevoie de doamna. Mi-a spus că m-a dat în primire. Și-au făcut? Ei nu au dat odată tăiet în primire. Și eu după asta Dar am ce cam se dă luat... ca tare în Eu primire? după asta am cam luat și actele și m-am dus și am învățat la liceu. Unde? La Tudor Vladimirescu, în Chișinău. Bravo. Mulțumim mult. Du-și un tort la femeia asta. Hai să de mine. Dar ne-l arătați? Da, hai. Haideți să-i arăți. Facem mai Da, să da. fie staron. Băi, Da, băiete. avem Duc sculcălet. și ei un tort și Nu o mă șampanie. zai. Foarte corect. Nu trebuie. Nu, noi Asta la suntem... protova. Nu mai trebuie. Și brăca. Da, конечно, давай. Și sănătate. Stai. Las. A? Давай. Stai la că să vadă tu. Este? Alo? Da, salut. Da, cu cine vorbesc? Dumitru, eu sunt la școală, filmez acum un vlog și revin eu cu un apel. Sorry, eu n-am notat numărul. Da, eu am așa să revin. Da, am așa să revin. Hai, salut.
ceva, să trebuie numărul la Antonie. Da, vă rog frumos. Păi, Vasile, scriem des. A, dar eu nu dau asta. Nu trebuie să-mi luați gazetă pentru doamna Antonina. Că ziua ei am înțeles mâine, nu? Da. Bine zic, dacă nu vine... Cum la dumneavoastră? Tot bine. Da? Vârsta asta Vrem, muncim. ne îndoaie piteți, mă. Ah, Ne doamna Antonina. vechem. Vezi tu? Nu-ți mai trebuie numărul. Bună ziua! Hai să mulțumesc. Mulțumesc frumos! Sănătoasă, voioasă? Mulțumesc, da. Cine e asta la noi? Doamna Antonina, maestra mea. Sănătoasă, Da. voioasă? Mulțumesc. Ce faceți? Muncim. Dar dumneavoastră ca vinul, tot mai bună și mai bună. Da, mă Da? bucur că Mâine apreciez mâine așa. ziua dumneavoastră, da? Da, mă bucur de Câți ani apreciez. împliniți? Da, normal. În direct. E normal și Nu, sănătoasă. îți mulțumesc mult. Cum la dumneavoastră? Merge bine. Am înțeles că aveți nevoie de studenți, da? Da. Și... Mi-a zis domnul Vasile că aveți 200 ceva de studenți, cam... Da, avem 200 ceva de elevi, dar Puțin, anul nu? ăsta anul întâi. Nu-i puțin, e foarte bine, dar mă rog, elevii acum au posibilitatea de a pleca și la alte instituții de învățământ și la Da, dar e unica instituție unde hrănești 3 ori pe zi, da? Din corect, Moldova. unică. Și nu numai condițiile sunt mai bune, sunt aproape de casă, statul are grijă de ei, noi, meseriile sunt cele mai întrebate pe piață. Da, Așa eu că- tot, eu lucrez amuia stucaturi și în fiecare zi. Am înțeles. Îi spun la Janeală, zic, mă întreabă ce ai învățat, zic, maler și catori, da, te încuitor zugrav. Și am zis, câți căsă ești catorit? N-ai Așa. dovedit. N-am dovedit. Încă te-le spus deoparte, Da, ai să căsele mele dovedești să poate le să faci. dovedesc. A mea acasă să Da. o catoresc. Eu am auzit unica apreciere de a lui Vasile Josana, nu este grupa mea, mi-a spus, de ce Vasile nu face promovare la specialitatea noastră? Că Da, da, am mai dar fost eu- la alte școli. Eu Dar zic, bine m-a trebuie să-l invitat. invit, trebuie Eu să-l eram invităm la pe filmări. Vasile ca să facă. Eu eram la chestia. filmări și s-a apropiat o clasă întreagă, Da. tot cu maestri acolo, profesori și m-au invitat și eu m-am folosit de ocazie și am Chiar plecat. mă bucur că ai venit. Și azi am fost, că e ziua fratelui meu mai mic, și am fost la felicitare și zic, da, trec și pe la școală, să vă vizitez Eu și am pe voi. avut laude mari și le-am spus că Vasile este un elev de-al meu. Dar eu îmi spuneți sincer, eu eram rău, eu recunosc Nu, că eram nu rău. erai Nu, rău. cum în Ei, sens da. că eram așa, șustri. Univa ceva trebuie Vrei să... să dovedești mai mult. Da, eu, Dar, slava știi cum? Domnului, asta e a fost un vector tare pozitiv și mă bucur că... Mă bucur că ne leagă multe amintiri frumoase, bune, plăcute, de școală, de creștere. Aici stăm mai în vin vârstă. ele de noștri? Da, să mai vizitez? vin, Cine au fost? din băieți. Da, este străistari, lucrează aici la școală, la magazin Popov, m-am întâlnit, mai mult Sveta, mai sunt mai mult și fete sunt, da. Din băieți, practic mai mult pe rețele de socializare. Aha. Așa, ne trimite totdeauna saluturi, apreciază timpul petrecut Câți ani la noi pe la împliniți școală. mâine? Sunt mulți. Mulți? Da, ca Dar câți? femeile, știți? Mai degrabă să ies la pensie și la noi la școală. Da, trebuie. Doamna Antonina, eu nu vă rețin, vă îmbrățișez și sunt foarte bucuros Și că eu v-am mă văzut. bucur că te văd. 3 ani de zile m-ați răbdat, eu recunosc că nu eram cel Vasile, că mai... mi-a fost interesant. Da, a fost foarte interesant, A sincer fost vă spun. interesant, da. Sigur, cum să nu. Haideți să facem o poză. Hai, Doamne. Știți copaci am dat cu var. Și bardiuri, și am șpacluit în spatele școlii, da. Haideți, ne arăți cămin. Doamna Antonina? Hai. Am și mă întorc înapoi, cu doamna Eugenia, Las ne fac arăți și eu cămin. o poză cu voi și apoi. Vasile, Da, dar știi cum e doamna Antonia? tot s-o rezolvat. Tot știi, el a fost la 8 martie, m-a felicitat cu un buchet de flori acasă, la domiciliu. Eu am avut atenție din partea lui totdeauna. Normal, eu sunt băiat calculat. Elevul. Hai, Tu hai. și vă faceți că... Dacă se vei. Eu vă urez succes și să ascultați. Voi sunteți la doamna Antonina, da? Ești să vii. Eu sunt domnul Alexandru. Să Și ascultați. ești să mie, că ei tot mă ajută și mă ascultă. Am nădejde și chiar am norocul să mă ajute Și băietul. planuri că e aveți după Consiliul de școală, Elevi. ia spuneți. Planuri mărețe. Cum ar fi? Să găsim un loc de muncă stabil, să facem niște bani, să facem o familie și cam atât. Dar în pe viitor nu să Astea nu sunt planuri mărețe, Nu, că Familie. pentru mine asta e un scop. un scop, da. Să îmi găsesc un loc de muncă stabil Aha. și să formez o familie și atât. Mai mult n-am nevoie. Aici în Moldova. Aici în Moldova. Nu aici. Da, unde n-a fi? Principalul să fie cu... Da. Dați gazul și tata să fie bine. Eu când pe școală mă duc la Armand. Eu tot am învățat aici, vă știți? Dar eu după asta am fost și am învățat și la liceu, am făcut a 12. mulți, da. Da, vă urăm succes. Mă duc să mai vorbesc cu doamna Eugenia și... Dar unde tăticu? A, s-a dus cu... Băi, mă duc să vedem. Chiar ca eu, ca să înțelegeți, în căminul ăsta am trăit. Dar la ce etaj este? La etajul 5. La etajul 5 în 510 sau nu mai țin minte și cameră.
Asta a fost doamna Antonina, maestra mea. Câte probleme i-a mai făcut, nu le recunoaște, dar nu probleme, dar noi eram foarte răi. Pe pișa săriem pe la balcoanele astea, săriem geamuri, după asta ne-au pus, ia uitați, vedeți, au pus sătcă așa în geamuri. Ia uite, vedeți, sătcă în geamuri, asta nu era. Și noi ieșim așa pe sătca asta și ieșim la balcoane, caroce, și pațanii fumau. Ca cum să ți-l minte, așa ceva. Eram răi? Dar nu gen, eram răi? Erai. Nu eram rău. Dar cum? Vlad, du-te în cancină prin camin sau nu? Ei, mai scăpam câteodată. Dar eu aveam blaturi aici. E ca... Eu am uitat cum o cheamă dumneavoastră, mama lui Ioan. Da, Ana. Doamna Ana. Noi, eu prietenem cu feciorul doamna Ana. Și noi așa mai blătuiem și așa, știți, mai Dar intram. mă știe unii Ioan. Scoate ochelarii să te vadă femeia de jur de cunoscut. E actor, eu știu cu ceva. Noi ne-am... Nu mă cunoașteți? El e actor. Dar dumneavoastră mine, mă mai țineți minte? Dacă voi mă schimbați. Dar eu cum l-am văzut că este josat de Marco, doar mică Da, Marcos. Deodată îl Marcos. cunosc. Deodată. Bună poamă a fost. Precis că bună poamă a fost, dacă îmi țineți minte. Nu, eu pe toți care sunt caporar, care nu al... Ion e actor la Academie, la teatru fără de nume lucrează. Eu am uitat unde m-am întâlnit cu Ioan. Bravo, el tot. Perfect. Băiatul e de gază. Dar voi și numai poate să vă ocupați și gata? Ei da, mai am niște afaceri. Ai de care? Ei, dar cu slava Domnului. Dar cu ce să ne ocupăm noi aici? Nu surat, mă dă cu... Poate ceva interesat, dar nu cu... Eu nu beau, nu fumez. Sar cu parașuta, mă cadă cu motocicleta. Cap învață-ne și pe noi să sărim. Da, Măcar de pe... Dar mai ies pe la balcon, scoat sătca? Nu. A spus săcile să ies. Noi am apucat primul an, Ca la Brănești. primul sau al doilea an am apucat fără săci. Și a pișat pe fortucica și pățani la balcon fumau. Dar eu nu fumam, e ca asta mă bucur. Dă copaci și cu var. Dădem copaci cu var, dădem. Bravo, bravo. Mă învățam să fac saltul la liceu, acolo era un gunoi. Și... Și amoi, tipa, nu poți ieși, da, din camin, în pusetcă, da? Poți ieși numai pe ușă. Și gata. Așa stai la 2 Dar înainte mai făceam, noi scoteam asta de la mâniere de la fereastră și o puneam la unde era balcoane cu ușă. Și o băgai că acolo îi scos, că nu poți deschide. Am fost blocat. Am fost blocat? Pe ca toate momentele astea. Voi și faci, brăsfa. Încălzăm ureche. Vă ascult? Dar la ce etaș trăieți? Îți răi? Nu mai suntem cu... Serios? E, nu e interesant așa. Voi viața de studenție, cred că a fost o perioadă foarte interesantă pentru mine, cel puțin. Dar sincer, am evoluat tare mult, adică mă bucur. Ați avut noroc voi, doamna Antonina, vă... Directorul ne stă dispoziție, că aveți numai 250 ceva de studenți și gata. Nu, dar cât au văzut? Dar Vasilic a fost 800 când a fost. Noi eram Nu, chiar erau mai mulți. 800. Nu, Mai mulți eram. 800 și 600 a fost precis. În 2016 și 2018. Eu de-am lucram, nu. 300, 400 au fost. Pe vreme și erau mulți. Toamna, dar noi când ne se vreme așa care ăsta, Doamne ferește, n-avei loc unde... Erau mulți elevi atunci. Unde stăți copii? Școli atunci, de acolo veniți de aici Sunt mai răi și mai puțini. Toți mai răi și mai răi. Și erau obraznici. Doresc mai mult. Cât timp vreți să mai lucrați așa, în gen? Последний год. Da? Așa e aia, ne-am pus în plan. Și gata la Plecăm, Dembi. La Dembi. plecăm, da, plecăm cu totul. Dar de ce? Și cine să rămână? Dar aveți și funcție și sunteți Numește administrator. administrator pe camion. Mă treași. 2016 până în 2018 cât am învățat și de atunci a Eu stat din 12 să așa. și n-ați schimbat deloc. De ce salariu aveți așa, vă ține? 5.000. 5.000 de lei? Da. Dar eu azi am cheltuit 5.000 de lei. Cum așa? Da. Strașnic. Dar suntem bugetari, nu suntem... Dar trebuie sunat la Ierusalim, de zis măcar vreo 1.500, 2 să adaugi, nu? O să adaugi? Nu mai trebuie, nu ne rajează. Vreo 7. Dar tot normal aici, sunt condiții, hrănești 3 ori pe zi. Da. Spate dus la cantină, mai este ceva mâncare sau gata? Dar eu nu știu, eu nu merg la cantină. Nu mâncați N-am la cantină? treabă cu cantină. Cum? Noi nu ne hrănesc la cantină. Noi singuri. Am luat măsuri și hrăniți, vă rog, femeile astea. Aveți o lecție. Și așa suntem golfoase, nu mai trebuie. Nu, la ce măcar. Vă prețuiesc și încântat de cunoștință. Deodată m-ați recunoscut. Nici domnul Vasile. Deodată, nici vorbă. M-am văzut. Dacă este la 5 etaj. Și încă și nu a dat camera în prănire. Am dat, o glumit. Și încă și din Marcăut. Ori Micăut. Marcăut. Marcăut.
Și vă arătăm și frumusețea. Da și frumusețea. Frumusețea e tot vechi, paniată, dar e... Dar E curat. Noi avem frigidere acolo, avem mașini de spălat. Dar și aici e frigider, da. Nu erau. Nu erau atâtea. Erau mașini spălate. Avem și de uscat. Și de uscat avem. Ei, las, că noi acasă avem. Și bolele la fiecare etaj este. Dar telecul jucam, puneam PlayStation, jucam aici. Da? Da, înainte era de asta cu televizor, știi care, din urmă are. Da. Da, și arătau Dar chestii. aici grijă noi de punem frumos. camerele. La toate etajele noi avem camere și camerele le arată la televizor. Ah, serios, și țara... Ei care merg, noi vedem. Ei, caroci, tot mai rău și mai rău. Că noi nu erau camere, adică puteți ieși leger, pe ce Dar pe aici trăiesc numai băieți sau și fete? Numai băieți. Fete la primul Aici? etaj. Noaptea nu se Dar cum se treacă? călăresc, nu? Acolo se refugiază. Doamne ferește, nu grăiui prostii. Dar pe unde se treacă? Nu știu, Dar înainte aici tot căminul era numai de băieți. Da. Ce erau fete, 2 etaje, nu știu. 3 etaje. ei, dar ei zilă pasă la lecții. Vă dați seama dacă înainte erau, căminul ăsta plin și așa la 3-4 etaje, câți elevi erau? Da, erau mulți. Dar muia 250 de elevi și... Am nu spus că risă niște fete. Nu? Și Să dual. asta se Dual avem. împace, cum de zice. Dual. Noi avem Tot, numai o grupă avem, dar înainte 3-4 grupe. Da, erau tare multe fete, Ei, erau au înainte. plecat după care. Noi vă urăm succes și încântați de... Numai bine. La revedere. Eu uitat cum țin spatele mână și fel de student ați făcut din mine. Dar unii domnul Ion? Nu, n-am fost în cabinet. Domnul niciunul nu are lecție acum. Unii lucrat așa în colțul ăsta aici deasupra ușii. Aici am făcut, ai lucrat. Dar țin încă, da? Ține. Burlacul. Da, am lucrat cu toată clasa. Am făcut câteva cabinete aici. Da, am făcut. În parcele de școală mai și fac Da, noi le-am reparat. Nu, vă știți că în fiecare an aveți câte, fiecare grup, ții minte, aveți câte o lucrare de Dar probă în sunteți cabinet. căsătorită? Asta tot în programul ăsta. Știu că atunci nu erați sau erați căsătorită. Are 2 băieți mari. Da, am 2 băieți mari. Le transmit salutări, cu siguranță se uită la noi. Nu știu. Nu? Nu pot să vă spun. Se uită, tot. Se uită, da. Dar și nu se uită. Păcat să se uite. Cam asta a fost episodul pe azi. Mulțumesc mult în cazul în care voi ați vizionat acest video până la capăt. O să vă fiu recunoscător dacă o spuneți câte un like și nu uitați să te abonezi la YouTube canalul meu. Facem 20.000 de urmăritori, plecăm în Anglia la Roman. Până atunci, haideți să-i dăm bătaie. Și da, am vrut să vă întreb, cum priviți chestia dacă eu să încep să fac daily vloguri? Ce părere aveți? Scrieți în comentarii. Dacă da, păi dăm gază. Mulțumesc mult și ne vedem la următorul vlog.